Bine m-am găsit la un nou episod, la un nou juculeț pe canal. Este o aplicație numită Akinator. Nu o știu. Și am văzut că se poate și pe Android. Deci să încercăm. Ne vom gândi la un fotbalist, cum ar fi Messi. Yes. Da. Oh. Yes. Yes. Da. No. Lionel Messi, uitați-l. Ne vom gândi și la la Tom și Jerry, da. No. Yes. No. Probably. No. Probably. No. No. Yes. No. Da. No. Probably. No. Probably. Yes. Dinosaur. No. No. Probably. No. No. Probably. No. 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 Și n-am găsit. Nu știu ce, dar bine, nu uitați să dați un like și să vă abonați și să scrieți în comentarii la ce să mă gândesc, la ce să se gândească Akinator. Nu uitați să dați un like și să vă abonați dacă ne ascultă încă. Ne vedem la viitoare. Pa, pa!